eu. Sorin. Asta e unul dintre lucrurile care îmi plac la tine. Ce? Ce? Așa, țita. O să dor bine. De ce? Așa. De ce așa? De ce așa pe? Au venit odată sau? A trimis mesaj ca să fiți. N-am foamă pe spate, iubea, dar mă mâncă. Dar nu așa tare, iubi, nu așa tare. Mă zgârii, mă zic. Bun, ne vedem mâine. Pa, mama! Pa, Cristina, să rămână! Pa, nu.